Președintele rus Vladimir Putin a anunțat astăzi o operațiune militară specială în Ucraina. Imediat după anunțul său, mai multe explozii au început să se audă în orașele ucrainene Kiev, Harkov sau Odessa, precum și în estul țării. Operațiunea militară a Rusiei este una complexă. Și evident, ca să o dau un termen mai simpli, Rusia a atacat Ucraina chiar astăzi, dragilor. Se pare că războiul de care se tema toată planeta până la urmă, pentru că va avea un impact colosal, economic, militar, de securitate și mai departe, asupra tuturor țărilor de pe mapamondul acesta. Bine, poate exagerez când mă refer la chiar absolut toate țările, dar cel puțin în Europa vor fi afectate multe. Prețul gazului a crescut, petrolul a scăzut colosal. Ne așteaptă vremuri grele, sincer să fiu, sunt șocat de chestia asta. Mă așteptam, pentru că eu vorbesc în principiu despre conflictul ăsta, mai mult sau mai puțin am vorbit despre el de-a lungul timpului, din martie anul trecut, de când Rusia a comasat primele trupe militare la granița cu Ucraina. Evident, mulți spuneau că, frate, știri false, nu te-ai plictit de subiectul ăsta. Acum haterii nu știu ce o să spună, dar asta e. Am avertizat, am vorbit foarte mult despre subiectul ăsta, apreciez că au fost oameni care au stat țintiți pe canalul ăsta pentru a vedea știrile într-un timp cât mai scurt posibil. Și da, vă apreciez, dragilor, nu știu ce, sunt vremuri grele pe planetă, trebuie să recunoaștem asta, crize economice, crize militare, crize de securitate, asta e. Cine credea că societatea o să meargă în aceeași direcție cum mergea acum câțiva ani, era clar că la un moment dat o să spargă această bulă și că o să avem nevoie de o reformă asupra întregii omeniri, cum se întâmplă și acum, cum spuneam, crize economice, crize militare și așa mai departe. Haideți să trecem la clipul de astăzi să vedem mai exact cum a atacat Rusia Ucraina, ce a zis Vladimir Putin și așa mai departe. Președintele Belarus, Alexandru Lukashenko, a declarat că forțele armate din Belarus nu iau parte la operațiunea militară a Rusiei împotriva Ucrainei, a informat agenția de presă Belta citată de Reuters și France Press. Serviciul de grăniceri al Ucrainei a anunțat mai devreme că trupele ruse au atacat Ucraina din Belarus, precum și din Rusia, cu asistență belarusă în jurul orei locale 5 dimineața. Trupele noastre nu iau parte la această operațiune, a precizat Lukashenko în timpul unei reuniuni cu șefii armatei sale. De asemenea, Vladimir Putin a avut un discurs joi dimineață în jur de ora 5:30, ora României, în care a declarat că toate analizele arată că confruntarea Rusiei cu aceste forțe este de neevitat. Vladimir Putin a făcut următoarele declarații. URSS a făcut eforturi enorme să evite războiul. Am reușit să distrugem regimul Germaniei, dar am pierdut milioane de oameni. Nu vom mai permite așa ceva. Cei care ne numesc dușmani au mulți bani și posibilități și știm asta. Și știm posibilitățile noastre de a rezista acestor impertinențe. Din punct de vedere militar, Rusia modernă, chiar după destrămarea URSS, este una dintre cele mai mari puteri militare. Nu trebuie să uite nimeni că în cazul unui atac direct la adresa noastră, agresorul va fi distrus și doborât. Acum că extinderea NATO în est, situația pentru țara noastră este periculoasă. Mai mult, NATO vor să se extindă și mai mult. Nu ne mai putem doar uita la ce se întâmplă. Extinderea infrastructurii spre est și acapararea militară a Ucrainei. Politica Statelor Unite ale Americii este reținerea Rusiei. Pentru noi este o întrebare legată de viață. Este linia roșie despre care am vorbit. Au trecut linia roșie, am luat decizia pentru o operațiune militară. Acțiunile noastre sunt autoapărare la amenințările la adresa noastră. Trebuie să mă adresez către militarii ucrainieni. Dragi tovarăși, părinții voștri nu s-au luptat cu germanii pentru ca voi acum să ascultați ordinele Kievului. Vă cer să depuneți armele și să plecați acasă. Toți cei care vor face asta vor fi lăsați să plece. Câteva cuvinte pentru cei care vor fi seduși să se implice. Trebuie să știți că răspunsul Rusiei va fi imediat și va duce la asemenea consecințe cu care v-ați mai confruntat. Sper că am fost auzit. Dragi ruși, națiunea se ține pe cultură, experiență și capacitatea de a aduna toate forțele pentru a merge înainte. Noi știm că adevărata putere este în adevăr, care este de partea noastră. Sunt convins că ofițerii ruși își vor îndeplini cu dăruire datoria, știu că lumea economică și politică este de partea noastră. Asta înseamnă că obiectivele propuse vor fi atinse
Cred în susținerea dumneavoastră, în puterea pe care ne-o dă dragostea pentru patrie. Acesta a fost discursul pe care Vladimir Putin l-a avut înainte să atace Ucraina. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a ordonat trupelor sale să le producă pierderi maxime militarilor ruși care au invadat Ucraina. A transmis pe Facebook comandantul șef al forțelor armate ucrainene. De asemenea, într-o declarație de presă, acesta a spus că Ucraina rupe relațiile diplomatice cu Rusia. Acesta spune că Ucraina e atacată din nord și sud și avem răniți printre militari, avem nevoie de sânge, vă rugăm să veniți să donați. Am închis relațiile diplomatice cu Rusia. Ucraina se apără, nu va ceda libertatea. Pentru ucraineni, independența este cea mai mare libertate, a mai declarat Zelensky. România a cerut activarea articolului 4 din tratatul de la Washington, care stabilește un mecanism de consultare între aliați în contextul conflictului în Ucraina, a anunțat ministrul român al afacerilor externe Bogdan Aurescu. Potrivit articolului 4 din tratatul de la Washington, părțile vor avea consultări comune ori de câte ori vreuna dintre ele va considera că este amenințată integritatea teritorială, independența politică sau securitatea vreuneia dintre părți. România a făcut solicitarea împreună cu Polonia, Cehia, Slovacia, Bulgaria și țările Baltice. Ministerul ucrainean al apărării a declarat că forțele sale contracarează ofensiva rusă cu demnitate și provoacă pierderi trupelor Moscovei. Forțele naționale de apărare, care folosesc dreptul la autoapărare conform articolului 51 din Cartea Națiunilor Unite, contracarează cu demnitate încercările inamicului de a trece frontiera de stat.